Salutări și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Din câte vedeți, mai puțin și îl obțin pe 8-bit. Și atunci o să vă arăt ceva foarte interesant. Dacă vă întrebați, nu o să-mi cumpăr nimic de pe shop, pentru că vreau să-i fac upgrade lui Tara. Deci în special lui Tara, pentru că am foarte puțin power pe ea. Dar ideea îmi pasă, pentru că este o mitică la urmă. Hai să nu mai lungim cu vorba și să începem. Ok, am mai jucat eu meciuri și meciul trecut știu că am făcut aproape power 19 la finalul lui. Da? Deci aproape 20, doamne, 19. Deci am făcut 19. Da? Deci credeți-mă. Bă, tu te pui cu bul! Te-a rupt între buci. Te-a rupt între buci. Bul, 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 bul. Numai bul te rupe dintre buci. Dintre buci. Nuci. Fu. Nu, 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 nu. Nu. Fără buci, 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 nuci. Fără buci sau muci. Bulldozer. Să fiu lumea dat un pup. Mă rog. Bine, haideți să jucăm. Haideți să jucăm. Să jucăm și să ne rejucăm. Haide, Piper, nu fi tu. Nu te crede tank, că nu ești deloc tank. Ești un căcat. Eu din 3 hituri. I don't think so. Mamă, ce dobitocă e asta, deci e dobitocă în toată firea. Abia acum am omorât-o. Ia-i păurul dobitocă, că ai ghige, dracu. Acum te-ai dus. Acum te-ai dus, bă, că mi-ești pula în tine să mă bag. Scuzați-mă că am vorbit așa. N-am vrut. Dar asta e chiar toantă. O să-mi iau cold runa asta și să încerc să-mi dau și o gadgetul. Bine? Că da. Uite. Cuba TM. Cupa. Cupa, nu Cuba. Gugagage, gugage. Cuba, gagagage. Are vreun logică. Gugagage, gugage, cupa. Cupa curiem. Ce turmat. Hey, spun eu. I don't think poops. Da, superul. Catul nul. Dacă te-am rupt din ochi. Bine, plec din oraș, ne-am pupat, căcănene. E bine, măcar am câștigat, ce să zic. Nu?
Ok, și dacă vă place episodul de azi, nu uitați să dați mare like, să dați mare like și să vă abonați. Da. Deci vă rog eu să o faceți. Mai bine, o să jucăm runda asta cu ticăle? Doamne, cu Ricodosul. I don't record. Deci ați văzut cofitul ăla? Dar acesta a fost rău și da, l-am bătut. L-am bătut că a fost gestul foarte rău cu pupa mea. Cu pupila mea. Cu mâncărica mea. Champion. Champion. Coaian, crocoala. Triple kill. I don't think so. Nu cel mai tare dintr-un maramon. În taur mare. Și nimeni nu stă mie prin cale. I don't think so. Muca cacaca. Dintr-un super l-am bătut. Mare parte din super nu i-am încărcat. What the fuck? Mă coaie. E venit un coace. Meccoițe. Și am făcut acolo, dacă vedeți, 53, gay, 8, 9. Ok. Minecraft eu nu mai am, pentru că îmi făcea foarte multe probleme cu tableta. Dar deci nu o să mai facem episoade cu Minecraft niciodată. Și îmi cer scuze pentru voi. Da? Deci, să știți că asta este doar pentru ușuri. Și dacă vreți să vă arăt un destul de șmecher, Giovar. Să uitați aici, primul Star Power pe Mortis. Prin Grand Pup. Și nu știu, vă luați ce schimb că vreți voi. Înțelegeți? Eu le iau pe ăsta, că pe ăsta mă șoc eu mereu. Și faceți așa rapid, înainte să apară poza lui Mortis. Și după cum veți vedea, o să se întâmple ceva tare. Am super gloanțe în tufă. Da, ați auzit bine? Am foarte super gloanțe în tufă. Basta, gay. Proasta este, asta este o dobitoacă, este o dobitotoacă. Și dacă vreți să îi facem raza mai mare lui Sprout. Haideți să-i eu facem. Nice, am mers, guys and girls, sau girls and guys, cum vreți voi să procesați. Bun. Stai puțin pe filmare.
Gata, am revenit. Să jucăm ca Fani, Dolori, Dorothy's Tiffany. Tiffany. I don't think so. Banana de Gagad de Godzilla nada. I don't think so. What the fuck? Mai să mănâncă. Ai mâncat și te-am rap. Mănâncă. Și da, nu a fost chiar un glitch, dar chiar a fost el aici, gadgetul ăsta. Și nu vă mai zic încă o dată cu subscribe și mare bronză. În fine. A venit cineva pe la noi, nu stau să văd cine. Asta durează 15 minute, deci mai facem vreo 4 minute, ca să zic și eu. Așa, și dacă vă place să nu uitați să dați un mare like. Un mare și guițat like. Vai. Sparge-mi-le și adu power-ul proastă. Scuze, n-am vorbit cuvântul său. Proști, sunt niște proști. Proști peste tot. Când atac cu glonțul ăsta, când mi atac inamice, mi răpească cu 3,0 secunde mai rapid glonțul. Deși zice dinamici. I don't think so. Eu din 2 hituri sparg. One. Chest. Nest. Dacă v-a plăcut gadgetul ăsta, nu uitați să spuneți în comentarii. Pe bune, e prea târziu, superul, nu, dă-te naibii, nu, îi dăm cancel, îi dăm cancel, opa, scuzați-mă, asta chiar n-am vrut deloc să fac, mai de mo. I don't smoke though. I don't mix though. Da, bine, am zis că nu pasă de Penny, dar... Na, vreau să mă joc cu ea, că de când nu m-am mai jucat. What the fuck, boom? Din 2 hituri o spăgeai Dynamite, Dynamite, Dolovine. Întâlzăream că mi-am luat. Nu! Mă lube! Tam. Nu!
I don't think so. Cum s-a fost episodul nostru de azi? Pa, pa. Pa.